Salutare fraților și bine v-am găsit la încă un episod. Filmăm Minecraft Skywars alături de Mario. Ce skin frumos are. E bine că... skin Mario 13. Vezi că eu mă duc jos, tu ți iei sus. O Bă, să... ăsta are hack, ia uite-te la el. Uite-te la el cum se învârte pe aici. Cine? Nu-l vezi pe ăsta cu hack? Nu, what the fuck, nu e nimeni cu hack. Îl văd în spatele meu că se învârte. Nu e nimeni, e unul care stă spectate. Înțelegi? Aha, îl văd că ia de mine. Ah, fuck! M-am gliciuit. Am sabie. Bă, îl văd pe unul care tot stă în spatele meu. Am două săbii de diamond. Dă și mie una. Am și una de iron. Ai mere sau îți dau? Am unul. Ia, să avem două. Săgeți? 16. Vino încoa. Am 16 săgeți. Ai luat? Da, am luat. N-am blocuri. Am eu. Bun, eu am ouă și bulgări. Am 2 stecuri de oak. Mi-am pus zombie. Bravo, bravo. Uite, încerc să-l bat pe ăsta, că e... Hai mă, că ăsta e singur pe insulă, bă. Uite, ăsta e singur pe insulă. Mă bate unul. Bă, tu unde te-ai dus? A fost o pe m-am dus în mijloc, am unul, a fost o pe și da. Ce cauți în mijloc? Mă, la taci tu. De ce n-ai venit cu mine? Păi, nu știu. Bravo, nu știi. What? Unde pleca, mă, ăla? A dat disconnect, nu te cred. Bomul ăsta a dat disconnect. Să mergi gura ta. Da. E, mă bate ăsta, Dana. Ce să-i fac? Că să fă... Dacă Da, aș... da, Ai. hai, dă-i. Ești și tu de meci? Tu trebuie să ieși. Tu trebuie să ieși. Eu, ok. Trebuie să ieșim amândoi. Ok, hai. Nu prea știu bine harta asta. Glumesc, o știu, da. Ne. Iar m-am gliciuit. O șupă de rost. Iar m-am gliciuit. 4, 3, 2, 1 și eu. Gestul meu. Bă, da, mai furi? Bă, unde mai e un chest? Ah, uite-l, e în fața mea, sunt prea chior. Săgeți! Ai arc? Da. Ia-le atunci. Na și tu. Na. Să nu dea dracu să duce în mid, că te înjur. Nu, că eu full de oricum diamant, dar nu mă duc. Hai, merem amândoi, vină încoa. Unde? Unde urcăm? Noi pe unde urcăm, dude? Dude! Blocuri ai? N-am. Genius. Am eu, dă-te. Aveam eu blocuri. Urcăm pe apă, hai. Dacă n-aș muri... Nu fi! N-am fost. Mamă, știi cât te înjuram? Taci. Easy. Aveam și eu bulgări. Mario, uite-l pe ăsta. Dă-i. Nu da cu perla. Dă-rămâl. Vin? Fii antenă, nu, că ți bat. Dacă te bătea ăla, Easy. vezi că fac drum spre tine. Bă, stai, că a făcut unul. Stai! Ce? Am murit că a venit o fată pe mine. Și eu. Chris. Da, nu e fată. Cristin. Băiat. M-a aruncat în void. Da, bă. Ești de meci. Da, oamenii mai știu să facă și nu suntem ca noi, nu. Mă, dar eu nu prea joc. Nu. Eu nu prea joc. Bă, tu vezi ce a scris ăla? Tu știi ce a scris ăla? Ai văzut ce a scris ăla? Mama ta. Așa. Și nu știu, dacă tu ai vrea să facem un videoclip de Skywars, Skyblock, scuze. Nu!
Așa. Bedwars, ai sabie? Da, Bedwars. Da, vrei? Dă și mie una. Săgeți? Da. Da, n-au pe asta. Dă-mi mie, dă, nu fi, așa. Nici n-am luat-o. Uite pasă de aici de iron. Ok. Ia. Uite ce spray cu enchant. Zombie mei. Ia mă, ia. Și unul mic. Thanks. Ai arc? Da, am. Îmi dai? Te rog, ca să te... Dă-le încoa. Give repede, dă-le repede. Cam pe unii aici. Ai! Am căzut în voi. Nu. Nu! Stai să le aprind eu. Am bătut pe unul într-o săgeată, ești prost? Mi s-a... Bă, deci m-am teleportat. Bă, Mario, am făcut deja 2 kill-uri. Care dă? Dar dracu, măt. Mi-am aruncat arcul. Și n-am blocuri. Eu ce fac? N-am blocuri și... Mie mi s-a spart de sub picioare, bă, blocurile și n-am mai ce să fac. Știi în ce cauză? Hai, dată la cu TNT-ul. Hai, ieși. Stai că nu mă las, mi s-a buguit. Click dreapta sau stânga, una din două. Am uitat și eu. Știu harta. Cunosc prea bine harta asta, e atât de veche. Eu am jucat mult Skyward E prea veche harta. Da, bă, da, tu vezi că a pus o grămadă de deadbush-uri. Mă, înainte nu erau atâtea. Mi-a furat tot. Hai, vino să zac câte ceva. Give. Da, așa. Na, uite, na, așa. Ești tu așa. Na, cât play. Să treacă. Uite, mamă, am rod. Mamă, să vezi ce-i bapă ăsta, am rod. Bravo, dă item. Ce să mai dau, uite, așa, toate porcările care n-am nevoie. Tot, tu ai luat tot. Așa. Tu ai luat tot. Tu ai luat tot. Narod, ai Mario, tu mi-ai luat tot. Eu n-am apucat să iau nimic. Ai luat tot înapoi da. ce ai aruncat. Blocuri n-am. Bravo, te-ai dus singur în mid. Eu ce fac aici? Stai. Fără blocuri. În echipă nu se face așa. Știu, dar na, cât să fă. Cât să fă. Nu! Da, bravo. Dar am pus apă și vreau să mă dau pe apă în jos, dar m-am împins handicap apă. Da, hai, las, te-ai dus singur în mid. Eu ce fac acum? O să filmăm și Bedwars? Nu mai filmez nimic. De ce? Videoclipul e închis. Hai că e închis dacă e. Zi-mă de ce. Nu e închis. Nu, la asta, de ce nu vrei să mai filmezi cu mine? Ești mâine. A? Ești de meci. Am ieșit. Că nu mai filmez niciun Bedwars. Știi că nu-mi place. Dar de ce? Că nu-mi place. Mam. Dacă ai să-mi Nu geți... mi-ai lăsat nimic, nu mi-ai lăsat nimic. Ia. Rodul în coa. Ai săgeți? Da. Dă-mi coa. Așa să facem, să mă lași aici în pești. Copilul ăsta vrea bătut. Bomule, te bate. Nu te cred. Ia poțiunea, dă poțiunea, dă poțiunea, dă poțiunea. S-a văzut. Omul s-a explodat singur. Încă n-a murit. Eu l-am bătut. Ok. Puneți mai iteme de la ăla. Am. Bagă pe tine. Săgețeam, n-am. Și dacă Bă, am bătut fără armură. ai și tu buți în plus, să știu. Da, uite, n-am. Aruncă și mie o pereche. Ups. Buți, bă, Bă, nu l-am bătut fără armură. Da. Acum am observat. Da, ți-am zis că te bate. De că-l bat pe ăsta. Nu! Bă! Bă! Zi-mă că mor! M-au căpăcit. Tu ai murit? Da. Bă, Bă, m-am bătut. la care te-a bătut pe tine. Bă, m-am bătut cu 3. Hai. M-am bătut cu 3. O să încerci măcar să joci. Te rog frumos. Nu. Pentru abonații tăi.
Nu, Mario. Promite tot că o să-ți dea peste 10.000 de like-uri. Da. Hai că n-am nici atâtea abonați și tu vrei like-uri. Hai mă, te rog eu, pentru abonații Bă, tăi. parcă pe aici mai era un chest. Hai mă, te rog eu, pentru abonații tăi. Pentru toți care te urmăresc. Pe YouTube. Câți? 11? Bă, tu ai plecat? Nu. De la aia după insulă? A, da. Am venit să te ajut. Stai să te pe mine. Păi n-am bloace, col. Bă, veni să te ajut, că ai fost la aia pe insulă. N-am bloace, te fac. Apucă-te și sparge. Unde? Da, mă, că mă uit eu să văd dacă mai e vreun chest. Bă, Mario, vezi unde e chestul ăsta? Da. Ăla care ești tu în față cu el? Nu. Da, ia în fața lui, ia în față. În spate, în spatele tău. Mă, unde e insula lui ăia? Unde ai fost tu la insula lui ăia? Aleluia! Noroc cu mine, că altfel. Aha, thanks. Da, știi și tu să te orientezi în spațiu să mor. Hai, plecat de aici. Aha. Dar și că poți să te bagi pe tine direct pe mine, nu? Știu, dar am ieșit ca să mă uit după... Bă, bune că nu ești în stare. Nu se urcă așa. Pe bune că să pune așa. Nu. Păi uite-te și tu cum să pun asta. Eu știu cum mă urc. Dar tu... O, vezi că e player jos. Jos? Uită-l, că se urcă. Ia uite-l. Eu Cel mai bun din România la PvP. Da. Uite-l, ia-l. Ce nu l-ai văzut? Fug. Nu. E, bine, și așa. Mamă, dar ce m-a speriat ăsta. Merge și așa. Hai, ieși. Nu l-am văzut, jur. Ieși. Mai dăm meciul ăsta și gata. Și după aia mergem și pe Bedrock un pic să vezi. Nu mai merg, mă, nicăieri. Bine. E 2. Sper că știi harta. Da. Bă, pe harta asta jucam înainte, nu mai știi? Știu, jucam pe harta asta în prostia aia mare. Săgeți, am armură, îmi bloace. E, armură, vai și amar de morțită. Mi-a luat și poțiunea de speed. Băi, măcar am săgeți. Vrei și tu 8 săgeți? Da, bine, da. Hai că îi rupem pe ăștia, da? Bă, cu 2 arcuri. Construiește. Bă, am dat în tine. Da. Da, mai încolo. Construiește, bă, nu te duce de unul singur. Păi n-am blocuri. Ia. Stai așa că îți mai dau acum. Nu mai îmi da. Îți mai dau 2 stecuri. Mamă, ce greu face un pod, frățică. Dacă picam în voi din cauza ta, știi cât te înjuram. Vină încoace. Am armură bună, mai bună. Mersi de sabie. Sharpness 1, Boutique Protection 1. Da, astea. Oh, că ne-am luat și ce. Vină încoace. Ai perle? Da, na. Hai să... Nu vreau, că am. Ești bun. Cel mai bun. Dai, mă aruncă. Ba, a dat o perlă. La Dumnezeu știe unde. Unde ești, mă? Nu mai sunt. Pă bune că ești atât de prost încât te-au aruncat? Ca și pe mine? Hai, unde ești? Stai să te văd. Am supraviețuit. Fă tu. Dă inspectă-i pe mine și să vezi. Reușit să supraviețuiesc. Bă, dar unde ești la asta? Pe o insulă de asta mic.
Teleport, stai și ataci un pic, că vreau să vă duc de ăștia. Între urechile acului am scăpat, ești prost? Mamă! Băi, tu știi cum am reușit să scap? A, Mâncați-aș gura ta mare. Băi. Mersi de kill. Ce să zic, dar îmi trebuia și itemele. eu de că le-ai. Nu le-am, e altele. Ai grijă în spate. Tu-i mă drag. Unde Mai e? perle. Am, dacă e niciuna. Mai ești un cu încă doi, hai, du-te mic. Băi, ultima perlă m-a salvat de la moarte. Moarte sigură sau moarte nesigură? Moarte 100 în mie. Uite mă pe ia uite. A, uite-l. Are sabie, ia uite. Bă, stai că vine a lui. A, da, mai pot eu, e papa amândoi, șchior. Dacă nu m-ar împinge în void. Ha, băjeți. Bă, câți au, mă? Bă, tu ești șchior? Tu vezi ce e aici? Aha. Bă, băjeților, câți aveți? Mori? Tu ce crezi? Bă, dacă n-aveau armata aia, nu mă băteau. Da. Asta, Fraților, cam asta e gata. episodul. Mulțumesc pentru vizionare. La revedere!